face parte din cadrul zilelor municipiului Craiova, o festivitate și o ediție ajunsă în această perioadă și în acest an 2012 la cea de-a 16-a ediție. Alături de Primăria Municipiului Craiova și-au dat mâna pentru acest meeting aviatic Arpia și Aeroclubul României, bineînțeles cu sprijinul Aeroportului Internațional Craiova și al Consiliului Județean Dolj. Vă spuneam că o să urmeze o altă demonstrație aeronautică semnată și aparținând Aeroclubului României. Veți vedea parașutiști, avioane pentru astfel de acrobații, avioane ultra